Da, dar nu văd. Mai dă de el. Nu. Aici. Perechin. Și n-am văzut în viața mea arată să fac așa. S-au adaptat. Mamă, dacă se bagă, mă. E nebun, frate. Deci disperat e? Da, uite, Uite pe aia, vezi? s-a udat un pic, mă. Trebuie să schimbi între... Mamă, eu n-am văzut în viața mea. Și zice, mamă, ce submarine, frate. Uite, uite acolo. Ia facă, mai vede el ceva în jos, ia. Ia, ia. Hai, n-ai curaj să bagi, să bagi. Unde e, mă? Băi, n-am văzut rața așa de curajoasă. Ia uita. Doamne, ce notător. Te mai filmezi? Ce nebune. Dar nu se sperie, vezi de noi, nu-l intimidăm. Nu, dar o prinde ceva sau... Prinde. Din cioc? Stai să filmăm pe masă. Îți place individ, da? Ce stil are. Da, mă, că ăsta face aici harafișticuri și uite-l acolo. Unde? Bă, da, se respiră, nu? Trag aer și ține.